Ma vini, zange la ce. Ma vini, ma făcut cobra bună, ma și măie. Ma vini. Mete mă ce, ma vini. Ma și măie, ma făcut cobra bună. Nu să mete mă ce. Na ma și măie. Ui, na ma și măie ce. Deci, na ma și, na ți mă na ma și ma vini. Mății! Oui, j'ai. Ah, j'ai, où tu m'as fini, j'ai. Ma machine. Mății! Și, Oui, j'ai. Ma fini, j'ai. Ma fini. Mății! Și da! Alo? Şimdi ne mâncați mă țări mă țoapă? Babai. Ok, parele mă co. Mon cher, où est-ce qu'on fait, man? Où est-ce qu'on fait, man? Où est-ce qu'on fait?